Salut, salut și bine v-am găsit la un episod horror, primul meu episod pe noul meu canal de YouTube. Jocul se numește Slendrina X, deci vom juca jocul pe care este primul joc momentan. O să mai filmez câteva jocuri în zilele următoare, dar nu se știe cât timp voi filma. Deci nu ratați să apăsați butonul de like la 300 de like-uri o să-l încărcăm pe canalul meu de YouTube ca să-l vizionăm cu toții. Așadar, hai să vedem. O să dăm pe play, apoi pe easy și am dat pe easy. Cert mult este că mă spawnează în basement, unde de câte știu eu. E mult sau nu știu ce, dar de câte știu, știu tot despre acest joc. Așadar, dăm la o parte, luăm cărămida, o dăm cu asta în ușă. Dăm cu asta în ușă. Aia e, trebuie să dispară. Am spart totul, acum merge să explorăm lucruri. Știi că v-am povestit de jocul ăsta de mai multe ori. Că am filmat și am mai filmat toată cu acest joc. Dar mi s-a șters instant acum. Haideți să explorăm acest loc. Acum e Musa, nu știu ce. Povestea se spune foarte clar. Am găsit o cheie, uite. Da, corect. Aici trebuie să ne apărăm și de proști ăștia și de copii și de băiani și de vampir. Hai că nimic aceea, mergem înapoi. Și cu asta trebuie să mergem la etaj. Să luăm sabia. Dar acum contează să nu ne vadă ăla băianșilul, dar și vampirul. Eu știu că vampirul se spawnează despre mea. Nu este. O luăm drept înainte, nu știu dacă. Ok, încă merge să filmez. Ok, mergem în partea aia. Oh my god. Fugi! Oh my god, și mă prinde și ăsta aici. Iată că locul pe prostul de băianșen. Bă, dar cum a văzut ăla mai aici? Bă, bune? What the fuck ăla? Bă, dar ce viteză are ăsta, ești prost? Ia, fii că-i face o mică ocolire. Bă, tu... Oh my god, mă țeapă și ăsta de... La culme. Hai că am scăpat. Bă, da, mai faci mult, mă. Ia lasă-mă că te potolesc eu acum. Hai că am scăpat. Oh my god, ești Slendrina în spatele meu. Mamă, dar ce viteză avea ăla aici, ești nebun? Și n-aveam cum să străi de el că... Era păianjenul ăla pe scări și n-aveam cum. Dar să nu dă și iar cu prostul ăla de... Acum. Merge să luăm sabia. Acum. Dar asta mă gândesc să nu fie ăștia pe aici. Aoleu, să nu fie ăla, vampirul ăla pe aici. Oh my god, e aici ăla. Fugi. Bă, frate, nu corect așa. Să nu vină la încoace că nu-i și fac. Bă, am văzut. Nu m-a văzut. What the fuck? Trec de el, dar nu mă vede, ești prost?
Oh my god, ce strândere la spatele meu. Uite mă, sabia. Cu sabia, de câte știu, dai pe click pe sabie și ataci. Poți să atac orice. Atac și vampirul, atac și copilul ăsta. Adică pe Asian. Acum, o să mergem să... Dar mergem la al doilea etaj, că de câte știu eu, acolo trebuie să fie treaba făcută. Cu două chei. Mergem pe partea asta. Ia uite copilul. Auto-l. Ce merge băiatul nostru. E vreau cu omul. Stai că mă mor și copilul ăsta. E recu cu minte. Eu uite-l. Bă, dar ce ai mă de mine? Bă, tu te-ai mondialul, mă. Gata, mă, te-am potolit. L-am potolit și pe prostul ăsta de vampir. Acum, o să deschidem aceea. Ia uite pe bunii. Mamă, dar a închis-o ăștia ca lume pe bunii. Uite cheia. Luăm cheia. Bă, dar a închis-o, mă. Da, așa să... Mă asigur să nu fie asta pe aici, că... De câte știu... Oh my god, Slendrin aici. Iată că a scăpat. A scăpat momentul de față. Scapă. Și acum merge să... Cu cheia albastră. Dar stai să deschide aici, dar să... Măcar să nu mă asigur. Mă asigur să nu fie ăsta pe aici. De obicei înainte el vinea. Mergem... Dăm dreapta. Dăm de cheia albastră. Uite cheia albastră, uite aici. Sper să îmi permit să filmez, bravo. E bine. Boxe. Boxe mi se pare că e mai sus, la etaj. Fii atent. E mai sus la etaj. Boxe e mai sus. Și e fix la etaj. Deci. Am dat stânga. Bun. Și acum mergem la etaj. Dar stai să mă asigur să nu fie ăștia pe aici, că... Bă, dar mor pe jocul ăsta pentru că mă spawnează ăștia la etaj și de-aia nu-mi place. Așadar, mergem la etaj. Adică pic pe partea asta. Box șeful trebuie să fie în zona asta. Uite box șeful. Aceea. Am găsit. Și aici trebuie să fie o rangă. Mimic. Loranga. Dar să nu fie și nu moare asta pe aici. Ne întâlnim din nou, mă, nebunul. Ia trece un coace. Ia trece un coace la mine că... Atât ce vrea să mă omor, nebunule, ha? Oh my god, deși asta aici. Bă, dar ce... În fine, hai să ne concentrăm misiunea, pentru că, iată, cu ranga asta, trebuie să scoți... Așa. Așadar, am luat biletul. Celor. Celulă de câte știu. Dar să nu vie pe aia și lua pe aici, că de obicei vine și ăsta aici, de câte știu. Hai mă, unde ești? Hai că nu este. Oh my god. Hai să mergem în partea aia atunci. Mergem în partea aia. Trebuie să coborăm de tot jos la etaj, pentru că musta, nu știu ce, lasă-mă și tu în pace. Ia uite-l. Ia uite-l. Ia treci un coaice, mă. Din nou. Ne întâlnim din nou, nebunule. Gata, mă, nebunule, te-am potolit. Oh my god, auto și pe asta aici. Ia uite-l. Tu te în gât. Erai tu prin în zonă. Lecheau. What the fuck? Vampirul și cu baia în zonă erau fix pe scări, ești nebun? Da, el pe aia și ne spawnează în altă parte.
tot în zona asta, dar nu-i musă, nu știu ce. Acum, coboră de la etaj. Bă, da, mare castelul ăsta. Oh my god, de asta era, zici că era cineva aici. Bă, da, mare castelul ăsta, ești nebun. Așa, coboră mergem pe celulă și luăm biletul care scrie Piano Archive. Eu știu că pianul ăsta, am auzit de el, că eu știu că e la etaj. Și e fix în ruta pe care când se scapi de la, când scapi cu cheia. Hai că îmi dă voie. Poți să filmezi oricând, hai să vedem. Da, asta e mus. Oh my god, uite și pe ăsta. Ce faci și măi copilașule, mă? Ce-ai făcut, mă? Din nou ți-ai luat bătaie de la mine? Îți iei bătaie de la mine, te-ai cu minte? Că te bate frățiorul? Deci, cum v-am spus, e fix pe drumul ăsta, e fix pe drumul pe care trebuie să scapi. Ba da, ăsta, așa, dă în stânga. Și fiți cu mușcările este pe dreapta, unde e asta. Dar să nu ne omoare aia, că e și Slendrina, e și vampirul sotul, de fapt. Uite-l. Am găsit pianul. Bă, stai aici. Acaiev, fii atent. H-C-A-F. Primul I-A-A H-C-A-F. Gata? Cheia Slendrinei. Ia uite-o și pe asta. Ce făcea nebun în spatele meu? Mă spawna, ești nebun? Deci cred că o luăm înainte, nu știu, stai așa. Bă, mi se pare că e în ba da. Ba da, e pe drumul ăsta. Ba nu, mă. Înapoi, este înapoi. Păi înapoi, stai așa. Că nu prea gândesc, m-am gândit bine, mă gândeam să fie pe drumul ăsta. Eu știu că pe drumul ăsta este ăla. Stai așa să-l punem. Și acela etaj. O să fie cu nebunii dracelaci. De câte știu, trebuie să rezolvi un puzzle. Care puzzle e simplu. Oh my god, te-au tu și aici. Hai să vedem. Rezolvăm puzzle-ul. What the fuck, mamă, la fix, la limită, fii atent. La limită am rezolvat puzzle-ul. De câte știu. Hai să vedem. Da, să nu mă asigur. Hai că nu este nimeni. Mergem la... Aoleu, my god, am greșit drumul. Era să găsesc drumul. Bă, dar e musta să am nevoie de harta, mă. Ba, e drumul pe aici, de așa să ne asigurăm să nu fie ăștia pe aici. Oh, ia uite-l pe copilul nostru. Păi, amici, ia vină cu să ne batem. Stai așa, merg încet. Ia vină tu cu aici să te rezolvi. Oh my god. O să fie ăsta la etaj. O să fie ăsta la etaj, fii atent. Oh my god. Trebuie să ne grăbim aceea. Oh, s-a spawnat la etaj, fii atent. S-a spawnat la etaj. E ăsta la etaj, mai mic, sigur. Fii atent. Ia uite-l. Ia treci un cu aici. Copilul care ești. Dă-i până nu se spawnează ăsta aici. Dă-i. Ăla se spawnează aici, ia fii atent. Îl vezi? Ia fii atent. Stai mă cu minte. Da, bă, deci de-aia trebuie să ne grăbim, pentru că odată ce le-ai omorât, trebuie să te grăbești ca să iei ăla.
Bine că l-am potolit. Pe prost. Și de-aia n-am decât să nu știu ce. Hai să vedem, mergem să ducem acea Nicovală. Nicovala aia trebuie să ducem de aici, ca să musa, nu știu ce. Bă, da. Ba, da, drept înainte. Uite la ce? În stânga. Și cum mai pun Nicovala, trebuie să deschidă ușă. Care, iată. Am pus Nicovala, acum trebuie să intrăm înăuntru. Și e cartea. Ăsta arată eu acum cum se joacă la carte. E simplu. O partea aceea roșie din dreapta este a Slendrine și partea verde care este a noastră. Și trebuie să omor pe Slendrina. Stai așa să vedem unde sunt ăștia. Uite-l. Deci Musa trebuie să-i omor pe ăștia. Deci viața noastră din stânga trebuie să se ridice și pe Slendrine trebuie să... Oh my god, era ceva aici. Deci pe ăștia doi trebuie să ne ferim de ei ca să... Oh my god, în fel ce-i fac. Olea că i-am scăzut în viață, ești prost. Opa. Bă, zici că era fum, ești nebun? Uite. Unde ești? Ok, mai relax și o terminăm de tot. Mai trebuie să lăsăm viața să crească. Hai mă, mori, ce faci? Mamă, repede am omorât-o. Oh my god. Aveam și fum, și prost. Aoleu, stai mă, aveam asta. Și acum trebuie să scăpăm. Hai să vedem. O să scăpăm repede, dar trebuie să ne grăbim repede pentru că poate să ne omoare orice. Eu știu că în dreapta o să fie este ăsta aici și n-am decât să... Era sigur o să fie pe pic pe partea asta. Hai să vedem. Merge să... Dar trebuie să ne grăbim instant, pentru că ea te omoară instant, știam. Copiii ăștia. Vampirul? Auto-l. Ce te boagi, mă, ca mortul? Ce-ai? Hai, maybe. What? Bă! Mă mir. Păi aia nu mi-a... Păi aia că nu mi-a făcut mică, ești nebun? Dă-i, până nu mă omoară ăștia. Sper să prindem ușa, că dacă e... Dă-i! Mamă, se scufundă. Oh my god, dă-i drumul. Am scăpat și jocul, a terminat jocul. În sfârșit, am omorât-o pe Slendrina în de față. Deci, cam atât și cu acest prim episod pe noul meu canal de YouTube. A fost Florin aici. Dacă vreți să mai recomandați și jocuri horror, puneți în comentarii ce jocuri horror să mai jucăm. Deci, în momentul de față, la revedere!